Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Pești, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor, atât dragilor mei abonați, cum de asemenea și celor care poate sunteți pentru prima oară pe acest canal. Bine ați venit tuturor. Azi voi face o lectură generală pentru anul 2025, așa că înainte de a începe totuși această lectură, pe care sunt sigură că o așteptați mulți, trebuie să mulțumesc tuturor celor care își aduc contribuția la dezvoltarea acestui canal. Sunteți minunați, sunteți deosebiți și vă mulțumesc din suflet pentru like-uri, pentru comentarii, pentru distribuiri, pentru faptul că v-ați abonat. Mii și mii de mulțumiri din suflet. Acum, haideți să începem și să dezvoltăm un pic, să vedem cam cu ce vibrație vine acest an. Pentru voi, dragilor, am un paradox pe care o să vi le explic imediat. Dar haideți să o luăm cu începutul. Anul 2025 este un an, din punct de vedere numerologic, cu vibrație numărul 9. Este un an care în tarot, numărul 9 este ocupat de arcanul major, pusnicul, care ne va îndemna pe toți, nu numai pe voi, pe toți. Întregul an 2025 vine cu această energie de introspecție, de a ne cunoaște mai bine, de cumva de a răsfoi paginile trecutului în experiențele pe care le-am acumulat de-a lungul ultimilor 8 ani. De ce? Pentru că 2025 este anul de bilanț. Se termină 9 ani, un ciclu de 9 ani, este anul în care tragem linie și vedem exact ce am făcut bine, ce n-am făcut, unde putem repara, de ce nu mai avem nevoie și ce mai avem nevoie, la ce trebuie să renunțăm și la ce nu. Da, este un an de bilanț, este un an în care vedem mult mai clar care sunt ce anume trebuie să păstrăm lângă noi și ce nu. E ca și cum, așa cum am dat un exemplu și la celelalte zodii, imaginați-vă un agricultor, un țăran care își pregătește pământul pentru o nouă însămânțare, pentru o nouă recoltă. Da? O să vină un an 2026 care va fi un an cu vibrație 1, care ne va vorbi de noi începuturi. Iar dacă terenul nu este bine pregătit, atunci și recoltele noastre nu vor avea același rezultat benefic. Acum, revenind la voi și la paradoxul de care v-am vorbit, dragilor, voi în tarot sunteți reprezentați de arcanul major Luna, un arcan cu număr 18. Iar de ce sunteți aici? Pentru că sunteți zodia care în general poate ajunge până în, cum să spun eu, aveți acea răbdare de care puține zodii dau dovadă. Sunteți foarte empatici, sunteți, așa cum îmi place mie să o spun, sunteți acel burete care absoarbe toate problemele lumii și câteodată uitați când să vă opriți. Sunteți, cum să spun eu, absorbiți de multe ori poate toată ura care există în lângă voi. Iar asta vă face să, la un moment dat, să vă pierdeți pe voi dacă nu sunteți atenți. De asemenea, sunteți zodia care în permanență vrea să facă pe plac altor persoane, de multe ori negândindu-vă la voi. Și tocmai de aceea planeta care vă patronează este Luna. Luna poate lumina, nu? Când este lună plină avem acea lumină puternică care luminează întunericul nopții, dar de asemenea puteți fi și atunci când nu există lună. Da? Când este un întuneric, este un întuneric beznă și unde nu poți vedea nimic. Tocmai de aceea și zodia voastră are acei doi pești care unul pleacă într-o parte iar celălalt în partea opusă. Acest arcan major Luna vă reprezintă pe voi pentru că vă faceți iluzii multe, dar în același timp sunteți temători, în același timp aveți o nesiguranță, cumva sunteți persoanele care
cum am mai spus, absorbiți toate acele bârfe, toate acele lucruri negative care ajung la voi și fără să vă dați seama că de multe ori lucrul ăsta vă poate răni și pe voi, dar vă poate dezechilibra. Ce-ar mai fi de spus vis-a-vis de acest arcan major, luna, că în general ne vorbește de o foarte bună intuiție. Sunteți voi, ca și celelalte zodii de apă, sunteți una dintre zodiile care au o intuiție foarte bună și care vă folosiți de ea. Acum, haideți ca să luăm cu începutul. Care va fi arcanul care vă va însoți de-a lungul anului 2025, dragilor? Păi avem un arcan cu număr 9, avem un arcan cu număr 18. 18 și cu 9 ne va da un 27. Un 27 care prin reducere pitagorică ne va da arcanul cu numărul 9, care este chiar acest pusnic. De ce este un paradox? O să mă întrebați. Pentru că la rândul său voi și zodia Fecioară sunteți singurele două zodii din întreg zodiacul care, pe parcursul anului 2025, veți face schimb efectiv de energii. De ce spun acest lucru? Pentru că Fecioarele, de exemplu, sunt reprezentate de acest arcan major, pusnicul, care la rândul lor, adunate între ele, va da 9 și cu 9 ne va da un 18, care reprezintă fix arcanul vostru. E ca și cum ai spune, domne, tu mă ajuți pe mine anul ăsta, eu la rândul meu te ajut pe tine cu calitățile mele. Da? Este un schimb reciproc de energii între voi și cei care sunteți în Fecioară, cei care sunt în Fecioară. Dar e un fel de inversare de energii, sunteți singurele zodii din întreg zodiacul în care se produce acest fenomen. Bun, deci voi o să fiți îndrumați la dublu, ca să zic așa, de atât de arcanul pusnicului, cât și de vibrația lui. Va fi un an în care veți fi mult mai atenți la tot ce se întâmplă în jurul vostru, în care veți vrea poate să avansați, să studiați mai mult, veți vrea poate să fiți mai prudenți, veți vrea să analizați mai bine anumite situații și nu vă veți mai lăsa așa ușor, cum să spun eu, înduplecați. Nu știu dacă banii vor reprezenta pentru voi foarte mult interes în acest an. Cert este că cumva vei avea momente în care vei simți nevoia de singurătate, o singurătate care pe tine să te facă să-ți reîncarci bateriile. Este cumva un an în care pur și simplu simți nevoia să te reîncarci, să fugi de acele persoane, de acele situații care ți-au făcut rău, care nu ți-au făcut bine și în felul ăsta să te reîncarci cu energie. Haideți să vedem ce ne spune și roata astrologică pentru voi, dragilor, din Pești. În acest an 2025, cu ce vin cele 12 case astrologice. Haideți să le mai amestec o dată. Bun, haideți să vedem ce vine pentru dragii mei din Pești. Și avem casa 1 sau luna ianuarie, casa 2, casa 3, casa 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 și 12. Bun. Și haideți să vedem care ar fi surpriza sau una din surprizele cele mai importante de-a lungul lui 2025 pentru dragii mei din Pești. Bun, și un mesaj important pentru voi, dragilor. Mesaj pentru zodia Peștelor pentru 2025. Bun. Haideți să începem și să vedem
Casa cu numărul 1, care ne vorbește despre personalitatea ta sau cum te arăți tu lumii, cum te percep ceilalți pe tine. Sau poate chiar asta să se întâmple chiar în prima lună din 2025, în luna lui ianuarie. Dragilor, cum vă percepe pe voi lumea? Vă percepe ca pe cineva care are foarte multe responsabilități, care cumva reușește cu greu să-și rezolve poate anumite situații, anumite probleme. Zecele de bâte ne vorbește foarte mult de o supraîncărcare. O supraîncărcare atât de responsabilități cât și de foarte mult efort fizic posibil, atât fizic cât și emoțional. Da? Cumva faceți lucrul ăsta în detrimentul proprii voastre bunăstări. Parcă cumva eu aș spune că dacă vorbim de muncă, depuneți un foarte mare efort sau ați depus și încă veți mai depune un efort, tocmai pentru că vreți să vi se recunoască aportul, efortul pe care voi îl faceți poate la locul de muncă. Lucruri care, trebuie să vă spun, că se va întâmpla la un moment dat. Da? Deci, până la urmă, ceea ce voi v-ați străduit atât și ați muncit, va avea un rezultat bun. Casa a doua sau luna lui februarie, casa a doua care vorbește de finanțe, dragilor, va veni o situație neprevăzută din punct de vedere financiar cu turnul pe care îl avem aici, care în aparență va fi ceva dezastruos, va fi ceva care să vă sperie foarte tare, nu știu ce poate să fie, nu știu, ori o pierdere de bani, ori, nu știu, ceva neprevăzut. Turnul nu spune niciodată sub ce formă vine, tocmai pentru că este neașteptat. Dar va veni o situație care vă va lua așa pe nepusă masă, care în aparență va fi negativă, mare atenție, dar care după o anumită perioadă de timp sau după ce lucrurile se vor liniști, vă veți da seama că nu a venit degeaba. A venit cu un scop. Iar scopul ăsta va fi unul, culmea, pozitiv. Nu știu despre ce pierdere poate fi vorba, ori vei pierde o anumită posesiune, da? O anumită proprietate, care și aia la un moment dat, nu dacă stăm să o valorăm, valorează bani. Este ceva care se va pierde. Sau este ceva care va avea o schimbare bruscă, ceva se va schimba legat poate de o posesiune, poate de o cantitate de bani, ceva se va schimba și aparent va fi ceva negativ, dar după o perioadă vă veți da seama că această schimbare, a care vine așa și te ia pe nepusă masă, de fapt are o conotație pozitivă. Știu că sună un pic ciudat, dar asta este semnificația, cel puțin, a acestei cărți. Mergem mai departe. Casa a treia care îmi vorbește de educație, de studiu, de călătoriile scurte. Dragilor, avem un 8 de cupe. Cumva, până acum, erați dispuși să rămâneți în locuri în care nu vă mergea deloc bine. Erați dispuși să rămâneți în anumite situații în care, de asemenea, nu vă era bine. Care va fi potențialul vostru? Poate chiar începând cu luna martie, de ce nu? Dar pe parcursul lui 2025 potențialul vostru va fi că nu veți mai accepta să stați în locuri, în situații, cu persoane, în relații, în orice, unde vouă nu vă este bine. E ca și cum ți-ai dat seama cu acest arcan major, îți dai seama că, de fapt, nu trebuie să înghiți atât de multe lucruri. Că poți să schimbi ceva, că experiențele pe care le-ai avut în trecut, ele n-au venit degeaba, ele au venit ca să te învețe ceva. Așa că potențialul tău va fi acela că nu vei mai accepta toate mizeriile sau toate lucrurile care poate le-ai acceptat până în prezent. Mergem mai departe, casa a patra care vine cu relațiile tale cu familia ta de sânge, da? Cu mama, cu tata, cu frați, cu surori, da? De această familie ne legăm, sau pur și simplu de casa ta ca și construcție, da? De căminul tău. Și avem o prințesă de bâte, dragilor. Se pare că există cineva tânăr în familia voastră care trece printr-o perioadă de schimbare,
de o schimbare importantă în viața sa. Iar voi e posibil să faceți o descoperire destul de importantă, care ori poate va ajuta această persoană să schimbe viața într-o manieră mai pozitivă, sau poate tu vei reuși să afli cum trebuie să acționezi în așa fel încât această descoperire importantă să capete o conotație pozitivă. Dacă vorbim de familie, dacă vorbim pur și simplu de voi și de relația pe care voi o veți avea cu propria voastră familie genetică, atunci aș spune că există totuși un rezultat destul de bun, există o relație destul de bună. De ce? Pentru că dacă ai avut ceva probleme cu anumiți membri din familia ta, cumva, cum am mai spus, descoperi ceva important care te va ajuta cumva să îmbunătățești oarecum relațiile cu ei. Dacă vorbim de casă, aș spune că vreți să faceți niște schimbări în ceea ce privește casa, căminul vostru, da, ca și construcție, niște schimbări și eu zic că o să vă iasă. De ce? Pentru că veți căuta toate informațiile de care aveți nevoie, cam ce vă trebuie, cum vă trebuie, și în așa fel încât să vă organizați foarte bine. Da? Chiar dacă unii dintre voi, nu știu, poate în momentul în care decideți să faceți acest lucru pentru propria voastră casă și ați avut ceva probleme financiare, e posibil să apară un ajutor, vreun împrumut, vreo creștere de salariu sau vreun câștig așa neașteptat care te va ajuta să faci acele modificări pe care vrei tu să le faci vis-a-vis de propria ta casă. Casa a cincea care ne vorbește de ce te face pe tine să te simți special, ce te face pe tine să fii mândru de tine, și avem o prințesă de spade. De data aceasta, ce te face pe tine să fii mândru? Faptul că ai învățat ceva nou. Ce ai învățat? Ai învățat că comunicarea este importantă. Vei învăța, dacă n-ai învățat, vei învăța că nu este bine să spui cele mai profunde secrete ale tale oricui, că sunt momente în care trebuie să analizezi tare bine ce spui, cui spui, pentru că voi, prin naivitatea voastră, de multe ori faceți greșeala să spuneți lucruri importante sau lucruri strict personale oricui, parcă nu luați așa în calcul. Da, pot să am încredere în persoana aia. Și așa cum mie îmi place să spun, dom'le, încrederea asta nu vine de când te naști. Asta se construiește în timp, da? Nu vine din fabrică. Asta se câștigă pur și simplu. Așa că pe casa asta a cincea, care ne vorbește ce te va face pe tine să fii mândru și special, faptul că îți vei da seama, dom'le, trebuie să fiu mai precaut, da? Așa cum ne vorbește și pusnicul, energia anului, trebuie să fiu mai precaut și trebuie să știu exact în cine pot avea încredere și în cine nu. Pentru că lucrul ăsta, dacă nu-l vei face, e posibil să ai ceva regrete. De ce? Pentru că tot ceea ce tu vei dezvălui unei alte persoane poate fi folosit mai târziu împotriva ta. Mergem mai departe. La casa a șasea, care ne vorbește de muncă, de sănătate, de forma ta fizică. Trebuie să vă spun un lucru, aveți un 4 de spade. Dragii mei dragi, mare atenție la rinichi, în general la tot aparatul urinar și la glandele suprarenale. Pentru că e posibil ca anul 2025 să vină cu ceva probleme, nu știu, poate vreo infecție, vreo ceva la nivel urinar, da? Nu stați, în momentul în care organismul vă dă primele semne, mergeți și consultați un specialist. De asemenea, dacă vorbim de partea asta, cum să zic eu, a muncii,
Posibil anul ăsta să vă cam obosească un pic, pentru că vreți să munciți, să faceți multe lucruri dintr-o dată, iar 400 de spade cere foarte multă odihnă. E posibil să spun eu, să aveți o perioadă în care să trebuiască să beneficiați de vreun concediu medical, tocmai de aceea se cam corelează foarte tare. Mare grijă cu infecțiile, în special infecțiile urinare, dragilor. Da, pentru că avem zodia balanță și cam la ei, cam asta. Dacă nu vorbim de lucrul acesta, pentru că nu la toată lumea logică se poate întâmpla lucrul ăsta, în general ar trebui să aveți grijă totuși cu partea asta, forma voastră fizică. Da, nu știu, încercați să vă îmbunătățiți mai mult sistemul imunitar, pentru că sunt șanse să fiți foarte epuizați. Da? Atât din punct de vedere fizic, cât și din punct de vedere mental. Mergem mai departe. Casa cu numărul 7 sau luna lui iulie. Casa cu numărul 7 ne vorbește despre perechea voastră, despre acea persoană cu care voi poate vreți să vă întemeiați o familie sau cu care aveți deja o relație. De asemenea, ne poate vorbi și de relațiile voastre cu celelalte persoane, indiferent că sunt ele dușmani, că sunt colegi de muncă, că sunt șefi, da, în general, relațiile voastre sociale, da, aparte de relația cu perechea voastră. Și avem o prințesă de monede și am să fac o mică, după ce termin cu această casă, am să fac o mică remarcă. Deci, avem o prințesă de monede. O prințesă de monede care îmi spune că e momentul să acționezi, e momentul să obții acele informații necesare de care tu ai nevoie, pentru ca poate relația voastră să funcționeze cât mai bine, cât mai armonios. Dacă vorbim de relațiile voastre cu ceilalți, de asemenea, ar trebui cum să spun eu, să nu vă culcați pe urechea că lasă că mai e și dacă ne plictisim nu se întâmplă nimic, nu. Rutina este cel mai mare dușman, mai ales al perechilor, mai ales al celor care se află într-o relație. Nu lăsați ca rutina să intervină în relația voastră dacă vă doriți ca relația voastră să funcționeze într-o manieră cât mai sănătoasă, cât mai armonioasă și voi să reușiți în primul rând să reușiți ceea ce voi v-ați propus în general. Această carte ne vorbește despre faptul că atât cei care sunteți într-o pereche în acest moment, e posibil, așa cum v-am mai spus, să intrați într-o ușoară monotonie în relație, dar și asta chiar dacă există iubire, da? Iubirea nu are nimic de văzut cu monotonia. Așa că, de-a lungul lui 2025, încercați să hrăniți, să dați un nou impuls relației și să o faceți să meargă pe drumul cel bun. Cei care sunteți singurei, trebuie să vă spun că apare posibilitatea implicării într-o relație cu cineva mai tânăr decât voi de-a lungul lui 2025, undeva posibil să o găsiți această persoană ori la locul de muncă, ori să aibă legătură cu ceva extra ce faci tu în timpul tău liber, da? Dar trebuie să vă spun că de moment cărțile mie nu-mi spun dacă această relație va avea implicări emoționale sau nu. Dar de cunoscut veți cunoaște. Mergem mai departe și... vreau să vă spun, dragilor, aveți foarte multe prințese. Deci avem toate prințesele. Toate, din toate elementele. Atât foc, avem aer, avem... Nu, aici nu avem o prințesă. Nu le avem pe toate, ne mai lipsește una. Dar tare m-ar mira să nu o găsim aici. Deci avem prințesa de foc, prințesa de aer și prințesa de pământ. Mai lipsește fix prințesa de apă. Vom vedea. Bun. Avem casa a 8-a. Casa a 8-a care ne vorbește de copii, ne vorbește de schimbări karmice, ne vorbește de transformări. Dragilor, avem justiția.
E posibil ca unii dintre voi care aveți copii să încercați să găsiți un echilibru în relația cu copiii voștri, să impuneți poate mai multe norme. Da? Uite, nu facem pe aia, o facem pe aia, n-ai voie aia, n-ai voie la altă, da? Cert este că pentru a rezolva o situație care pe voi vă frământă în relația voastră cu copiii, trebuie să aveți în calcul faptul că va fi un lucru care necesită timp și răbdare. Deci nu va fi o situație pe care să o puteți rezolva de azi pe mâine, va fi nevoie de foarte multă abnegație, de foarte multă răbdare, da? Pentru că acea situație să se poată rezolva într-o manieră pozitivă. Dar trebuie să vă spun că este necesar timp. De asemenea, justiția îmi vorbește de implicare într-o manieră sau alta care poate să fie legată de copii, nu știu, de proceduri posibil, de semnături, de tot felul de documente de-astea pe la judecătorie, pe la avocat, pe la notariat, da? Situații care să aibă legătură cu copiii, dar în același timp să aibă o legătură și cu legislația, cu partea asta juridică, da? Întocmire de documente și așa mai departe. Ce ar mai fi de spus? Care ar fi transformările care pot veni pentru voi de-a lungul lui 2025? Păi cu justiția ce să vă spun? Că într-un final poate veți reuși să vă găsiți acel echilibru, chiar dacă lucrul ăsta o să vă coste un pic. Dar așa per general, partea asta a schimbării care vine către voi va fi răbdare și va fi găsirea acestui echilibru de care voi aveți nevoie. Mergem mai departe. Casa noua care ne vorbește de cum poți găsi niște răspunsuri la întrebările care te frământă sau ce evenimente bune, frumoase, din orice punct de vedere, fie el religios sau academic, sau ce călătorii lungi sau ce vacanțe, da, pot veni de-a lungul lui 2025. Păi ce să vă spun, dragilor, că aveți așa un soare frumos aici, de nu vă vedeți. Deci este luna poate chiar a lui septembrie, posibil, să găsiți într-adevăr niște răspunsuri benefice pentru voi, foarte bune pentru voi. De asemenea, trebuie să vă mai spun că e posibil să aveți parte de un eveniment care să vă bucure, indiferent că este poate vreo nuntă, vreo botez, dar ce ține de partea asta religiei, sau poate să fie o reușită din punct de vedere educațional, academic, da? Poate terminați un curs, poate terminați o facultate, poate terminați, nu știu, ceva care să vă facă pe voi să vă aducă foarte mult optimism și foarte multă bucurie. Deci cam asta aș vedea așa vis-a-vis de aceste lucruri. Dacă vorbim de călătorii sau dacă vorbim de vacanțe, ele se vor și v-ați planificat ca anul viitor să faceți o vacanță sau să faceți o călătorie mai lungă, se pare că vă va ieși cu brio, așa, cu mult succes. Casa a 10-a care îmi vorbește de carieră, care îmi vorbește de cele mai mari reușite pe care le puteți avea de-a lungul lui 2025 sau ce șanse, ce oportunități te pot ajuta pe tine să-ți îndeplinești acele dorințe pe care le ai. Și avem un as de cupe, dragilor, ce pot să vă spun mai mult decât că într-adevăr veți avea reușită cu acest as de cupe, indiferent de ce vorbim. Este un mesaj pozitiv, este un mesaj care ne vorbește de reînnoire, de noi începuturi, de o nouă renaștere, atât pe plan amoros, cât și pe planul ăsta al carierei, al vieții profesionale. Vei cunoaște oameni noi, vei cunoaște conexiuni, vei face conexiuni foarte bune, foarte profunde, da? Apar noi șanse, apar posibile noi avansări la locul de muncă. Deci lucrurile sunt cum nu se poate mai bine pentru voi, dragilor. Haideți să vedem luna
a 11, da, noiembrie sau casa 11. Lucruri care te pot lua prin surprindere. Este casa surprizelor, ca să zicem așa, sau care este partea ta norocoasă. Ce să vă spun, dragilor, se va termina o etapă în viața voastră. Un capitol din viața voastră se va încheia, va lua cu el tot ce a fost rău, tot ce a fost urât, iar arcanul major, lumea, îmi vorbește de asemenea de o călătorie lungă legată de străinătate. Mare atenție! Legată de străinătate. Se închide o etapă în viața voastră în care, într-un mod foarte neașteptat, pentru că vine ca o surpriză pentru voi, fiind pe casa surprizei, și sau poate la un eveniment social, vine o surpriză atât de plăcută încât îți vei da seama că, Doamne, s-a terminat. Deci s-a terminat ceva care trebuia să ajungă la un moment dat și la sfârșitul său firesc. Dar asta vine cu reușite. Da? Vine cu posibil o mutare pentru unii dintre voi într-o altă țară, într-o altă zonă și cu un rezultat final foarte favorabil, care nu face altceva decât să vă aducă bucurie și să vă simțiți bine în pielea voastră. Bun, haideți să vedem. Casa 12 sau casa puterii superioare, acelor lucruri pe care noi nu le putem vedea și care nu depind de noi. Și în general este casa care te îndeamnă de multe ori să nu iei decizii importante atunci când lucrurile nu sunt în totalitatea lor, nu se văd clar, da? Nu au transparență. Și avem chiar arcanul major, spânzuratul, care în tarot are numărul 12. Da? Sau poate să fie luna lui decembrie, nu e obligatoriu, dar pe această casă a lucrurilor care nu se pot vedea clar, spânzuratul vine și îmi spune în felul următor: vei suspenda anumite decizii în anumite situații, tocmai pentru că aștepți posibil să vezi respectiva situație dintr-o altă perspectivă. Unii dintre voi încă, sfârșitul de an 2025, încă vă prinde angrenați în relații, în situații, indiferent de ce aspect al vieții vorbim, vă prinde blocați. Vă prinde făcând același sacrificiu pe care probabil că l-ați făcut și în ceilalți ani, același sacrificiu în care voi ați renunțat la propria voastră voință, în care voi ați renunțat voit la propriul liber arbitru, la posibilitatea de a alege. Și depinde de voi, cu această carte, dacă veți vrea să ieșiți din această stare de autoblocaj sau nu. Acum, trebuie să vă spun apropo de, da, pentru că este casa forțelor mai presus de noi. E ca și cum, așa, încercând să fac așa o imagine mai metaforică, e ca și cum ai spune, știi, uite, eu îți demonstrez, da, vine universul și spune, uite, eu îți arăt, îți demonstrez prin fapte, prin situații că poate lucrul respectiv, situația respectivă nu este bună pentru tine. Dar îți dau posibilitatea să alegi dacă continui așa sau nu. Da, e cumva, la un moment dat, primesc mesaje, primesc comentarii de la persoane care îmi spun, știi, în viața mea nu se schimbă nimic. În viața mea niciodată nu vine nimic bun. Dragii mei, este, nu știu, mie mi se pare foarte, foarte simplu. În momentul în care tu ești într-o situație care merge prost
Și tu spui, da știi, eu am făcut tot ce a ținut de mine, am făcut. Mă, poate că n-ai făcut îndeajuns. Sau poate că mental ai vrut să faci ceva și ești convins că ai făcut tot, dar de fapt nu este tot. Așa și cu acest spânzurat. Dacă unii dintre voi încă persistă în această situație în care ei se autoblochează singuri, nu mai este vina nimănui că lucrurile nu merg bine. Sper că mă înțelegeți ce am vrut să spun. Acum, haideți să vedem care este surpriza anului pentru voi, dragilor. Se pare că data de 10 sau luna a 10-a, luna lui octombrie, sau 10 zile de acum înainte sau 10 săptămâni de acum înainte, pentru voi vor avea o importanță foarte mare. De ce? Pentru că voi o veți lua de la capăt, de la început, încă o dată, într-o anumită situație, indiferent care va fi aceea. Vei reîncepe din nou de la capăt. E ca și cum ai spune punct și de la capăt. Deci are o conexiune, are o conotație foarte importantă pentru voi. Este ori o dată de 10, ori luna a 10-a, ori ceva legat de cifra 10, de numărul 10. Mesajul important pentru voi, dragilor, este universul. Că tot vorbeam de ultima carte. Și avem un 7 și semnul Scorpionului. Și ne spune în felul următor. Gândește-te că posibilitățile sunt infinite, că cerul este limita, că, cum să spunem, vei avea parte de o trezire foarte puternică. Îți vor apărea perspective foarte înalte. Vei reuși să vezi imaginea de ansamblu, care de fapt asta ne spune și spânzuratul. Privește situația dintr-un alt unghi, dintr-o altă perspectivă. E ca și cum ai zice, domne, eu sunt în pădure, dar nu pot să văd pădurea. De ce? Că sunt copacii. Ca să pot vedea pădurea trebuie să mă îndepărtez de pădure, să mă duc cât mai departe și abia atunci văd pădurea cât este de mare. Da? Cam același lucru îl spune acest mesaj. Da, încearcă să vezi în perspectivă, încearcă să vezi imaginea per ansamblu și se pare că nu există decât o singură lege și aceea este cea pe care, cum să spunem, pe care o alegi tu. Dacă tu alegi să te ridici, să te scuturi de praf și să mergi înainte, sau nu. Sau să o iei de la capăt, așa cum bine vedem cu această carte. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura. Eu sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut și ați rezonat sau pur și simplu v-a făcut plăcere să o ascultați și mai vreți să vedeți de asemenea lecturile mele, pentru cei care nu v-ați abonat, eu vă invit cu mare drag să o faceți. Vă aștept de asemenea atât pe dragii mei abonați, cât și pe cei care poate ați ajuns din întâmplare, dar să știți că întâmplările și coincidențele în tarot nu există. Eu vă aștept cu mare drag, aștept desigur, dacă v-a plăcut, like-urile de la voi, comentariile voastre, distribuirile voastre și până data viitoare când ne vom reîntâlni, dragilor, să aveți parte de toată înțelepciunea, să aveți parte de multă energie pozitivă și, cum să nu, să fiți iubiți, dragilor.